Deșteaptă-te, române, deșteaptă-te, române, deșteaptă-te, române, deșteaptă-te, române, deșteaptă-te, române. Vă mulțumesc, domnule prefect. Vă mulțumesc, domnule primar, vă felicit încă o dată pentru această nerealizare extraordinară din punctul meu de vedere. Este foarte important să înțelegeți, dragii mei, numele meu este prefectul Liviu Alexa, este foarte important să înțelegeți aici că vin cu un mesaj din partea Guvernului României, ca prefect, să înțelegeți de asemenea că s-au cheltuit undeva la 2-3 milioane de euro. Cât s-a cheltuit, domnul primar? Cu tot cu șpagă sau fără? Fără șpagă, vă rog. Aproape, aproximativ 2 milioane. Da, 2 milioane pentru a face această mizerie de piață extraordinar gândită, după părerea mea, și mai ales în an centenar, dragii mei. În pragul sărbătoririi a 100 de ani de Românie, să reușim. Ar fi fost păcat să fie inaugurată la timp, să reușim să noi inaugurăm la timp, ca să dovedim că suntem adevărați români. După cum observați, practic nimic nu s-a schimbat în piața Mihai Viteazu, nici nu este inaugurată la timp, compania încă efectuează lucrări, sper, trag speranța, că veți aprova niște devizuri de extindere a lucrărilor. Cu siguranță, ori de cât va fi nevoie. Da. Fără licitație, dacă se poate. Întotdeauna sunt fără licitație. Și vin acum cu un mesaj special din partea Premierului României, care vă transmite toată considerația noastră de guvernanți. Reușiți chiar și din opoziție să fiți mai buni ca noi. Aș dori să-i transmit doamnei ministru călduroase salutări de aici, din capitala Kosovului, Cluj. Știu că ar fi dorit să fie și domnia sa aici, însă e ocupată. Nu a putut, o reprezint. Da. Vă mulțumesc că ați venit, le mulțumesc distinșilor oaspeți. Domnul senator Oleg Ghilaș, doamna deputat Caroline Cristea, doamna deputat Gabriela Dragotă și presa independentă. Să trăiți! Dacă ați putea să ne spuneți câteva cuvinte și în măsura în care presa a reflectat acest... Mă înclin în fața acestei extraordinare nerealizări. Vă felicit din tot sufletul meu și din toate portofelele pe care știu că nu o să vi le prezint degeaba larg deschise, pentru faptul că veți reuși și această lucrare să nu o dați la timp. De fapt, ați și reușit. Bravo, felicitări! Și singura mea dorință sau neîmplinire, aș spune, este faptul că, de exemplu, Someșul. Poftiți? Someșul navigabil. Am venit să-l inaugurăm. Sunteți de la firma? Sunteți de la firma? Sunteți de la firma? Nu? Da, de la ce? De unde sunteți? Dar să ne spuneți de ce nu l-ați inaugurat la timp? Ne spuneți? De ce nu l-ați inaugurat la timp? Este în regulă, eu sunt. Așa, care trebuie protecția muncii? Nu pune mâna pe aparat, domnul! Luați-vă mâna de pe aparat! Luați-vă mâna. Spuneți-ne, vă rugăm din suflet, sunteți de la compania respectivă. Așa, după cum ați văzut, un cetățean supărat care reprezintă firma de construcții reușește să ne strice. Propun să mergem mai departe. Da, mergem mai departe, domn primar, vreau să vă rog pentru această limbă. E în regulă. Pentru această limbă în funda presei independente, vă rog să alocați un buget de publicitate de la Ratuc, dacă se poate, totuși a făcut datoria. Se va da. Cum nu avem altă panglică, propun să tăiem panglica pe care am purtat-o în calitate de edil. Pentru că din motive bugetare ne-am dat toți banii pe șantier și nu mai avem. Am și farfecă. Mă scuzați, aveam. O să o tăiem. Domnule prefect, vă rog să aveți onoarea să inaugurăm acest monument al lenei, indolenței și nepăsării. Doamne ajută! Uitați că nu merge nici farfeca, foarte românește. Vă mulțumim. Vă mulțumim și domnule primar, multă sănătate. Dragii mei, în calitate de prefect, vreau să mai fac un anunț cu domnul primar. Mâine vă așteptăm la inaugurarea
al celui de-al doilea tronson de metrou Florești-Apahida. Așa să ne ajute Doamne Dumnezeu. Vă mulțumim. Mai în glumă, mai în serios, în redacția în Siena am luat hotărârea să facem această dramoletă. Râsul, plânsul, da, este totuși trist că în ziua în care ar fi trebuit să inaugurăm acest complex statuar absolut nemodificat, care a costat atâtea milioane, presa își găsește motiv să se râdă cum ar veni. Numai că e de râs, numai că e pe banii noștri.